Bună dragi urmăritori! Bun venit pe canalul nostru! Te afli la adresa potrivită, unde poți accesa instantaneu cele mai recente știri. Zlatirkoglu și Halil Ibrahim au fost unul dintre cele mai iubite și urmărite cupluri de către fanii lor, dar un eveniment neașteptat și dureros a schimbat complet cursul relației lor. În ultimele luni, vestea despărțirii lor a zguduit opinia publică, lăsându-i pe mulți să se întrebe ce s-a întâmplat cu adevărat între ei. Povestea despărțirii lor, care părea a fi o simplă pauză sau o neînțelegere, a ascuns o serie de evenimente care, puțin câte puțin, au erodat ceea ce a fost cândva o relație solidă și iubitoare. Întrebarea pe care și-o pune toată lumea acum este: ce a forțat-o pe Zlatirkoglu să ia dificila decizie de a se separa de Halil Ibrahim? Cuplul s-a prezentat întotdeauna ca un exemplu de iubire adevărată, împărtășind momente intime și tandre prin intermediul rețelelor de socializare și în public. Cu toate acestea, după câteva luni de zvonuri și speculații, s-a dezvăluit în sfârșit că ceea ce părea a fi o relație idilică a început să se destrăme din cauza unor tensiuni care nu puteau fi ignorate. Zlatirkoglu, cunoscută pentru personalitatea sa puternică și hotărâtă, s-a aflat la o răscruce emoțională care a determinat-o să facă un pas înapoi. Ceea ce a început ca o mică neînțelegere, în timp s-a transformat într-un conflict profund care i-a separat fără cale de întoarcere. Evenimentul care a rupt în cele din urmă spatele cămilei a fost o ceartă intensă între ei, o confruntare care a ieșit la iveală la câteva săptămâni după despărțire. A fost o luptă care a implicat probleme personale și de încredere, aspecte pe care amândoi credeau că fuseseră deja rezolvate. Halil Ibrahim, obișnuit să fie figura protectoare și dominantă în relație, nu a putut face față vulnerabilității pe care Zlatirkoglu începuse să o afișeze. Zlatirkoglu, pe de altă parte, a început să simtă că vocea și dorințele ei nu erau auzite așa cum sperase, iar acest lucru a determinat-o în cele din urmă să se întrebe dacă relația avea cu adevărat un viitor. În ultimele luni petrecute împreună, Zlatirkoglu începuse să simtă că viața ei personală era umbrită de atenția constantă a mass media și de așteptările societății legate de relația lor. În ciuda iubirii sale pentru Halil Ibrahim, Zlatirkoglu a început să experimenteze un sentiment tot mai mare de sufocare, ca și cum identitatea ei și-ar fi pierdut esența. Presiunea constantă asupra vieții sale private și lipsa de spațiu pentru a crește ca individ au fost factorii determinanți care au contribuit la decizia ei de a se retrage. Deși Halil Ibrahim fusese acolo pentru a o sprijini în multe feluri, lipsa de comunicare și neînțelegerile constante au creat un zid emoțional între ei. Zlatirkoglu, care fusese întotdeauna o femeie deschisă și expresivă, a început să simtă că vocea ei nu mai avea aceeași importanță ca înainte. Halil Ibrahim, la rândul său, se lupta cu proprii demoni interiori, lucru care, fără să știe, a avut un impact direct asupra relației lor. Amândoi aveau obiective și vise personale care nu mai păreau să se alinieze, făcând ca distanța emoțională să devină din ce în ce mai evidentă. Epuizarea emoțională a fost un alt factor crucial. Cuplul a fost supus unei presiuni intense din partea presei încă de la începutul relației lor. Deși inițial s-au bucurat de afecțiunea și atenția fanilor lor, în timp acest lucru a devenit o povară. Zlatirkoglu, care fusese întotdeauna foarte discretă în ceea ce privește viața personală, a început să se simtă copleșită de întrebările constante despre relația ei cu Halil Ibrahim. Fiecare pas pe care îl făceau era observat și analizat de mass media, iar acest lucru, departe de a uni, a creat o distanță între ei. În ultimele luni, întâlnirile lor au devenit din ce în ce mai tensionate. Ceea ce fuseseră odată momente de intimitate și complicitate s-au transformat în certuri nesfârșite despre ceea ce își doreau cu adevărat pentru viața lor.
Slatirkoglu simțea că își pierde individualitatea, în timp ce Halil Ibrahim se simțea prins în capcană de așteptările pe care el însuși le crease în jurul relației lor. Lipsa de echilibru din relația lor a devenit un obstacol insurmontabil, iar Slatirkoglu a început să vadă separarea ca fiind singura soluție pentru a evita suferințe suplimentare. Ceea ce Slatirkoglu nu putea ignora era schimbarea profundă pe care o experimentase în interiorul ei. Dragostea pe care o simțea pentru Halil Ibrahim a rămas puternică, dar nu mai era suficientă pentru a depăși provocările personale și emoționale cu care se confruntau amândoi. Pe măsură ce creștea și se schimba, a început să realizeze că fericirea și bunăstarea ei trebuie să fie prioritatea ei. Iubirea de sine a fost un factor esențial în decizia ei, deoarece a înțeles că, pentru a iubi pe altcineva, trebuie mai întâi să învețe să se iubească pe sine. În ciuda despărțirii dureroase, Slatirkoglu și Halil Ibrahim au încercat să mențină o relație cordială, în special din respect pentru amintirile și afecțiunea pe care le împărtășeau. Cu toate acestea, distanța emoțională dintre ei era prea mare pentru a mai găsi vreodată același nivel de conexiune pe care îl avea odinioară. Pe măsură ce timpul trecea, Slatirkoglu a început să se vindece, deși procesul nu a fost ușor. Despărțirea a fost un proces dureros, dar necesar pentru ca amândoi să își poată merge mai departe cu viața lor. Halil Ibrahim, la rândul său, a trebuit să-și înfrunte și proprii demoni. Despărțirea a fost o lovitură pentru el și, deși a încercat să se arate puternic, și lumea lui s-a prăbușit. Gândul că o va pierde pe Slatirkoglu a fost un șoc pentru el și, în ciuda eforturilor sale de a face relația să funcționeze, au existat momente în care s-a simțit complet neputincios. Halil Ibrahim a trebuit să învețe să accepte că, deși dragostea era puternică, uneori nu era suficientă pentru a salva o relație care începuse să se deterioreze în timp. Relația dintre Slatirkoglu și Halil Ibrahim a fost o poveste de dragoste pasională, dar și o lecție despre cum așteptările și problemele personale pot afecta un cuplu. Deși mulți sperau că cei doi își vor putea depăși diferențele și vor merge mai departe, adevărul este că distanțarea emoțională și schimbările personale au fost mai mari decât orice alt factor. În ciuda tristeții pe care au trăit-o amândoi, știau că despărțirea era cel mai bun lucru pentru amândoi pe termen lung. Sprijinul prietenilor și al familiei a fost crucial pentru Slatirkoglu în timpul acestui proces. Deși despărțirea a fost dureroasă, nu a fost niciodată singură. Cei dragi au fost alături, ajutând-o să găsească puterea de a merge mai departe. Deși dragostea pentru Halil Ibrahim a rămas un capitol important în viața ei, Slatirkoglu știa că fericirea ei nu depindea de nimeni altcineva decât de ea însăși. Acest proces de vindecare a fost lung, dar esențial pentru ca Slatirkoglu să crească ca persoană. Între timp, fanii cuplului au continuat să-și arate sprijinul necondiționat pentru Slatirkoglu și Halil Ibrahim, dar au înțeles și că uneori dragostea nu este suficientă pentru a susține o relație. Despărțirea a fost o reamintire a faptului că, deși dragostea este importantă, respectul, comunicarea și dezvoltarea personală sunt esențiale pentru ca o relație să prospere. Astăzi, Slatirkoglu merge mai departe cu viața ei, cu proiecte noi și un simț reînnoit al autocunoașterii. Deși relația ei cu Halil Ibrahim a fost una dintre cele mai importante din viața ei, ea știe că viitorul ei este plin de noi oportunități. Despărțirea, deși dureroasă, i-a permis să-și găsească propriul drum și să meargă mai departe cu o nouă perspectivă asupra iubirii și a vieții. Pascali